Știați că scolioza nu este doar o deviație laterală a coloanei vertebrale? Pe lângă această deviație laterală, scolioza presupune și rotație, torsiune la nivelul discurilor vertebrale și a vertebrelor. De asemenea, poate produce și o deformare la nivelul cutiei toracice. Pentru corecția scoliozei, cea mai eficientă metodă de tratament este terapia Schrott, aceasta fiind recunoscută și internațional. Metoda Schrott se bazează pe o combinație de exerciții corective, autoelongație, respirație tridimensională și activarea musculaturii conștiente, având ca obiectiv prevenirea progresiei, îmbunătățirea posturii și reducerea dezechilibrelor. Este o terapie complet personalizată în funcție de tipul de curbură, gradul dezvoltării, vârstă și nevoile funcționale ale fiecărui pacient. Pentru mai multe informații, vă așteptăm în cadrul clinicii Colina Primăverii, unde veți găsi un terapeut certificat Schrott.